Ce dar proiecte până să facem? Dar până atunci, dumneavoastră, credeți în ideea inoculată deja sau în societate că justiția în Republica Moldova este controlată de un singur om și ăla e domnul Vladimir Plahotniuc? Ați auzit, cred că, de multe ori și nu puteți nega. Dumneavoastră credeți? A, dar pe nimeni nu interesează părerea mea. Dar pe mine mă interesează. Am să vă spun o publicitate. Spuneți acum. Am să vă spun o publicitate. Hai, spuneți. Și o să vă răspund și eu. Sunteți o persoană publică, destul de inițiată în mai multe detalii? Eu consider că justiția în Republica Moldova este controlată. Politic. Politic. Și eu consider că justiția în Republica Moldova are un înalt grad de dependență politică. Cine sunt actorii care dirijează sau trag sforile? Lucrul ăsta trebuie să fie probat. De ce Platforma Civică de Unitate și Adevăr, apropo de domnul Plahotniuc, protestează în fața sediilor domnului Plahotniuc, în fața oficiilor? Domnul nici măcar deputat nu e. Din motive că probabil au probe. Cel mai probabil sau dețin niște reale documente, precum că se comit anumite fraude de către companiile care sunt controlate de către domnul Plahotniuc.